mi-a dat viața asta nici măcar timp să mă plâng. Mi-a dat în schimb necazuri să le frâng. Mai oftam puțin așa că-mi suspina inima. Era greu și pentru ea, parcă aveam contract cu supărarea. Pe numele meu semna, aproape mă ofileam ca floarea. Și tot am rezistat. Dar omul bun stă în picioare, că ține Dumnezeu tare, tare.